alături mea, azi vom face ceva care o să fie mai believe I can fly și da, suntem aici alături de mine și Becu care n-a venit la el și Firel la necatul. Hai, intrăm. M-a lăsat frații mei, dar da, m-a fost sine să iau. Bă, ce bă, ce bravo. Bă, stai că dă și mie o piesă să mă teleportez la tine. Bă, dă-mi ea, bă, Gata. dă-și TP și game, și pe TP. Și o să fie! Stai puțin, mai pun niște dale. Nu mai pun. Slash TP. Dă Blue Gaming 38. Să bebe ca lumea, mă. Gaming. Mai pune și pe casă. Da, mă, pune și pe casă. Am revenit. Hai să facem și noi un pic de Caterinca. Bă, nu pe casă, bă, ești prost. Da, mă, pune pe casă. Da, bă, te rog eu frumos, nu laboratorul, că ăsta e. Gata. Întâi casele și după aia ăla. Gata. Dacă trebuie să filmezi. Uite-te la astea, care sunt mai interesant. Uite, filmați asta de sus. Uite, filmați asta. Eu cred că acum avem lag. Eu am lag. Eu nu. Ce e la lag? Adică merge greu. Ce-am avut lag? Că mă ia pusica de lag. Piu, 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 bang, bang. Acum hai la laborator. N-am băut de șmecher. Hai Mihai la laborator. Și băcește foarte... Pără să merg și mie la laboratorul. Păi ăsta e laboratorul care bubuim acum. Pe da și are și banielă, cufere. Nu știu. Hai, intră pe lori. Bă, să pupe Enderman până Uite-te la mine. Nu. Păi Herobrine. Nu, are Enderman. Bă, ești prost, uite-te un pic. Unde? La mine. Uite-te, becule, la fața mea. Ai, dragon. Bă, dar cum ai... Bă, într-un copac așa, să-mi bag. Te deportezi? Da. Bă, dar cum poate hacker? Nu e hacker, e Enderpearl-uri. Are asta? Nu, mă, bro, că dacă nu știu, mai întreba! Hai că am dat foc. Eu mă te bă, laborator. Care laborator? Că bugui la mine, nu mai există nimic. Acum și înăuntru. Mai ajunge la undeva? Da! Enderpearl! Bă, nu mai da, mă. Nu, că e frig afară. Dacă nu e frig. Dacă, dar nu prea. Bă, filmăm când fotbal. Filmă de aici. Pune burul. Pune povecul. Se vadă skin-ul meu? Da. Să vadă oamenii. Mâncăm napolitane, că le facem la oameni postă. Cum? Bun, și aici vă încheiați aici acest episod. Sper că vă Bim! Intrați pe sus că facem live! Că nu acum, da. Și noi ne auzim la viitoare, papa, și da, nu uitați de